Joe stătea fericit în barul său, dând pe gât cel mai bun bus pe care l-a gustat vreodată. Frankie era chiar lângă el, analizând nervos încăperea. Fai, bă, Frankie, pur și simplu, fai. Nu am nici cea mai vagă idee ce au pus în băutura asta, dar, fai, mamă, o să mai comand una. Era sâmbătă seară, iar barul era plin cu 20-30 de persoane. Un val de conversații umplea locul pe măsură ce glumele și flirturile continuau. Pe lângă asta, Joe a început să fie tot mai zgomotos, atrăgând atenția patronilor care stăteau aproape de ei. Frankie și-a cerut scuze tipei blonde de lângă el. Aceasta și-a dat ochii peste cap și s-a dus înspre unul care arăta de parcă era Clint Eastwood. Frankie a înghițit în sec. Poți să taci, dracului din gură, Joe? Unul la mână, nu mai poți comanda încă un pahar, deoarece o să ne dea afară. Sincer, nu am nicio idee cum de-ai supraviețuit în tot acest timp cu un asemenea comportament. Pe lângă asta, prietenul tipei acelea va fi foarte nervos din cauza ceea ce ai făcut. Comportamentul impulsiv al lui Joe, indus de alcool, s-a schimbat brusc, devenind mai liniștit, și-a fixat privirea asupra bolurilor cu alune și și-a pus capul între ele. Mă rog, Frankie, să facă ce-o vrea. Dacă vrea să facă un scandal din asta, este invitatul meu. O să-l fac să-și mănânce propriul fund. Decât să aibă înțepatul ăla o problemă cu mine, mai bine ar învăța cum să-și țină femeia mai aproape. Frankie a oftat. Ieșise cu Joe de suficient timp ca să știe că atunci când ajunge în starea aceasta, nu se poate vorbi rațional cu el. Da, sigur, Joe. Oricum, cred că ar trebui să ne pregătim de plecare. Știi cât de nervos devine Boris când întârziem? Se face târziu și dacă nu ne întoarcem acasă la timp, am încurcat-o. Au, Frankie, pămpălău mai ești. Dă-l dracu pe Boris. Doar știi că bulangiul acela se poartă așa doar ca să se creadă superior. Ce-i pasă dacă întârziem 2 sau 3 ore? Nici o diferență. O să mai comand un pahar până înainte să plecăm. Frankie s-a ridicat și l-a tras pe Joe de umeri. La naiba, Joe, nu ai nevoie de un alt pahar. Ești deja beat. Iar un pahar în plus sigur te va pune să faci ceva care va întoarce întreg barul împotriva noastră. Și nu-mi pasă cât de dur te crezi. Dacă asta se întâmplă, o să fim dați afară în șuturi. Am fi norocoși dacă ne întoarcem acum acasă la Boris și dacă el ne va primi. Joe și-a deschis ușor ochii. O sclipire se vedea în ei, iar gura sa se deschise pe măsură ce se ridica și apuca încheietura lui Frankie. Ia-ți mâinile de pe mine, Frankie. Frankie și-a luat mâna de pe Joe, spunându-i, da, sigur, Joe, cum vrei tu. O urmă de transpirație se scurgea pe fruntea lui Frankie, în timp ce Joe îi strângea tot mai mult încheietura, destul de puternic încât să-i lase urme. Brusc, Joe zâmbi și dădea drumul lui Frankie. Vezi? Nu a fost așa de greu, nu? Acum nu te mai agita. Încă un pahar și ne îndreptăm spre casă, așa încât mama Boris nu se va supăra, ok? Frankie s-a așezat la loc, nemulțumit, în timp ce își masa încheietura. Bine, fie, încă un pahar. Doar încearcă să te abții, ok? Pentru mine. Joe a râs. Doar pentru tine, Frankie. Acum să vedem ce ai vrea. Mai bine ar fi ceva special, din moment ce tu mă grăbești. Și ce-i mirosul ăsta? Frankie l-a simțit de asemenea. Era un parfum de liliac, cu ușoare nuanțe de masc. Ambii bărbați și-au întors privirea în același timp și au rămas muți de uimire. Femeia care stătea la intrarea în bar părea să fie o viziune. Ochii săi erau largi, de un maro închis ca ciocolata, iar sub ei se afla o pereche de buze, roșii și pline, ca niște cireșe. Avea un păr creț și negru, care era într-un contrast perfect cu pielea sa palidă. Arăta de parcă invita bărbații să se joace cu el. Era îmbrăcat într-o rochie neagră, modestă, dar care accentua formele. Îi oferea un aspect mult mai atrăgător decât hainele purtate de orice altă femeie din bar în momentul acela. Discuțiile din bar au început să scadă, devenind niște șoapte ușoare. Observând mulțimea din bar, a început să zâmbească în timp ce își făcea drum până la teșghea. Figura sa atrăgea atenția fiecărui bărbat, precum și dezgustul și invidia femeilor.
În timp ce se punea la bar, la doar câțiva metri distanță de Joe și Frankie, tăcerea a încetat, iar discuțiile au reînceput. Joe s-a întors înspre Frankie, încântat. Frankie, eu mă duc la ea. Frankie a oftat. Joe, pe bune, fiecare bărbat din bar se gândește la asta acum. Uită-te la ea. Nu cred că e atât de fraieră încât să iasă cu cineva ca tine. Hai să plecăm. Tipa asta e piază rea. Simt asta. Este ceva la ea ce nu este în regulă. Știi ce zic? Joe rânja. Da, chiar nu este ok. Ai văzut ce piele palidă are? Clar are deficit de vitamina D. Din fericire pentru ea, eu am leacul. Privește și învață. Joe, uite, dacă mă respinge, plecăm acasă, ok? Nici nu o să mai cer un pahar. Bine, te aștept, dar am pretenția să fii înapoi în 2 minute, apoi plecăm. Joe a schițat un zâmbet larg cu dinții și a râs înainte de a se duce înspre femeia care avea deja 3 bărbați în jurul ei. Frankie a rămas la bar, uitându-se la comedia la care se aștepta să apară. A observat-o cum îl văzuse pe Joe cu coada ochiului pe măsură ce acesta se apropia de ea. Apoi femeia s-a întors înspre el pentru a oferi toată atenția, iar el se pregătea să-i spună una din replicile sale. Frankie s-a gândit. Uite-o că vine, partea în care ea le respinge și râde de el. Dacă își folosește una dintre replicile sale foarte speciale, unul dintre acei tipi îl va da afară și astfel îmi face mie o favoare. Atunci o să trebuiască să-l duc înapoi acasă cu taxiul. L-a văzut pe Joe spunând ceva, iar apoi, spre uimirea lui Frankie, femeia a afișat un rânjet răutăcios în timp ce se holba la prietenul său. Ea a ridicat un deget și l-a pus pe buzele lui Joe, după care l-a apucat de mână și l-a tras până la baia din bar. Joe a avut timp să-i arate lui Frankie o față mândră până să intre în baie și să închidă ușa în urma sa. Frankie a rămas cu gura căscată. Oi, cerule, a murmurat Frankie. Poate trebuie să mai iau un pahar după asta. În loc să facă asta, Frankie doar a stat la bar, așteptându-l pe prietenul său să termine ceea ce făcea. Au trecut 5 minute, apoi 10, 15, iar Joe nu mai venea. După 20 de minute, Frankie s-a îngrijorat. După ce au trecut 30 de minute, Frankie s-a ridicat și și-a făcut drum înspre baie. Joe s-ar fi supărat, dar totuși, erau acolo de 30 de minute. Frankie a deschis ușa și s-a oprit, incapabil să creadă ceea ce a văzut. Joe era lipit de peretele din baie, era ținut de ambele brațe de 2 bărbați mari și solizi, care păreau să fie boxeri profesioniști. Părea ca și cum ei l-au bătut pe Joe. Femeia stătea în fața lui, ținând în mână un clește. În timp ce Frankie privea, ea i-a băgat lui Joe unealta în gură și, acompaniat de o serie de gemete și lovituri de metal, i-a scos un dinte și l-a pus lângă ea, alături de alți dinți pe care deja i-a scos. Joe mormăia pe măsură ce sângele se scurgea din gura sa și își lăsa bărbia pe piept. Frankie a intrat în baie. Hei, ce dragui faceți? Dacă ar fi reușit să-l dea la o parte pe unul dintre acei tipi, ar fi avut o șansă ca el și Joe să iasă de acolo și să fugă. Frankie a simțit mișcare în spatele său, pe semne că mai era cineva ascuns după ușă. Înainte să se poată întoarce, a simțit cum o seringă i-a străpuns carnea, iar un lichid a fost eliberat în gâtul său. Frankie a căzut la pământ, țipând și văitându-se de durere, în timp ce otrava își făcea efectul. Apa rece ca gheața a fost turnată peste capul lui Frankie, trezindu-l. Acesta tușea și clipea. O senzație de arsură se simțea în zona din gât unde fusese injectat. Gura sa era uscată ca o hârtie. S-a uitat prin jur. El era legat de un scaun în mijlocul unui depozit necunoscut. O lumină slabă trecea prin geamul murdar aflat chiar deasupra sa. La dreapta lui se afla Joe, care era și el legat de un scaun și era bătut rău. Dacă Frankie nu ar fi știut mai bine, s-ar fi gândit că era mort. Femeia se afla în fața lor, ținând în mână o găleată, iar de fiecare parte avea un tip înalt, îmbrăcat în negru. Ea era îmbrăcată într-o uniformă militară. Aceasta zâmbea, în timp ce Joe murmura și își rotea capul în cercuri. Îmi pare rău să vă trezesc, băieți, a spus, dar vroiam să fiu sigură că veți fi conștienți pentru marele final. Du-te, naibii, femeie!
Ce naiba se întâmplă?" a urlat Frankie. Cine ești? Ce naiba faci? Te rog, dăm ceva de băut." Ea i-a chemat pe unul dintre bărbații de lângă ea. Maurice? Bărbatul a înaintat înspre Frankie, având o pungă de sânge în mâinile sale. Acesta a băgat în gură lui Frankie un tub de plastic conectat la gaura din pungă. Câteva picături de sânge se scurgeau pe limba lui Frankie, care simțea gustul sărat, metalic. Apoi celălalt bărbat i-a spus lui Maurice că se poate opri. După aceea s-a dus la Joe și i-a dat și lui câteva guri înainte de a se întoarce lângă femeie. Poftim, a spus zâmbind. Un ultim pahar de băutură. Ca să-ți răspund la întrebare, numele meu este Morgana Fontaine. Ceea ce fac aici este să răzbun moartea surorii mele și a altor persoane care au căzut victime apetitului vostru respingător. Ea s-a întors înspre ușa depozitului. Iar ceea ce fac acum este să scap lumea de alți doi paraziți. Lumina dimineții a pătruns prin intrarea deschisă direct peste cei doi prizonieri. În timp ce razele soarelui îi atingeau, pielea bărbaților a început să se negrească și să fumege înainte ca cei doi să ardă cu totul. Țipetele lui Joe și Frankie se auzeau prin toată încăperea. Pielea lor ardea, iar ochii se topeau. Morgana și complicii săi priveau cum cei doi vampiri se prefăceau în cenușă. După toate acestea, Morgana s-a îndreptat înspre cenușă și a scuipat în ea. Pentru sora mea. Haideți să curățăm și după să luăm micul dejun, băieți. Mi-e foame. Vânătoarea de vampiri s-a îndreptat înspre ușă, ieșind din depozit în lumina noii zile.